participă nu doar constelația familială, adică rodul, dar și conștientul, Duhul. Duhul își creează corpul divin, mental, astral și fizic. Corpul fizic este creat mai aproape de data încarnării, la urmă. Aici participă, cum am spus, și rodul. Duhul își selectează rodul după criteriile fizice. Am mai vorbit despre acest lucru, ca să își poată manifesta energiile subtile aici, în planul fizic. Dacă sunteți marțian, ați fost generat pe Marte, să știți că la încarnare nu veți avea niciodată ochii gri la culoarea sau albaștri. Iar dacă sunteți de pe Arcturus, sunteți arcturian, nu veți avea ochii negri niciodată și nu veți avea 160 kg sau 1,50 m. Și atunci când veniți cu pretenții față de propriul aspect fizic, de fapt veniți cu pretenții față de Duhul, de propriul Duh. Și credeți că era mai bine dacă aveam altă formă a nasului, aveam urechi mai mici sau burtă mai mică, sâni mai mari, o altă culoare a pielii, a părului. Să știți că nu era mai bine, nu era să fie mai bine. Conștientul știe foarte bine de ce aspect fizic are nevoie aici, pe pământ. Și dacă acum aveți 120 de kilograme, să știți că în viețile anterioare nu ați fost balerină. În fiecare încarnare, aspectul fizic va fi asemănător